Da, deci nu ne prea interesează faptul că Japonia atacă Australia, faptul că e pe cale să se întâmple un nou război, faptul că noua ordine mondială e pe cale să aresteze toți, știu eu, conducătorii, primarii. No, I really don't know him. Deci nu ne prea interesează lucrurile astea. Suntem total deconectați de la astea și încercăm să ne recuperăm mentalul colectiv de dinainte de corona. Mentalul colectiv de dinainte de corona, care însemna pace, prietenie, însemna să ieșim în oraș, să bem o bere cu prietenii, să facem un party, un barbecue, să ne distrăm, să ne iubim. Cam asta încercăm să recuperăm aici. Dacă voi în continuare o dați cu șoșoacă și corona și alte prostii, vă spun sincer că aici, pe canalul Bogdan Leu și în reportajele scrise, realizate de mine, nu veți prea întâlni lucruri de genul ăsta. Poate tangențial, puțină informație, dar în genere nu veți întâlni astfel de informații. Vă mulțumesc!